Domnul Angel! Angel! Mă, da, așa, pe Facebook! Mai fi că nu e pe e prezentă! Domnul Radu, serios, așa? Nu suntem noi ursitoare ce mergem prin lumea mare? Ba da, și? Finul nu mai stă așa răzemat. Hai, salut acum! Ba da, și? Și uitați-vă, astăzi avem un băiețel. Are nu un îngeraș? Oare n-are aripioare și praf de stele pe picioare? Îl cheamă Darius Ștefan. Semnificația numelui. Numele de băiat, Darius, este de origine persană și are semnificația de aducător de bine. Numele de băiat, Ștefan, este de origine latină și are semnificația de cunună, ghirlandă cu care erau răsplătiți învingătorii. Surioare ursitoare, eu mă pun pe durat, ca afară s-a înserat. Întâi și întâi, eu îi urez delicatețe, să-și poarte trupul cu mândrețe, să fii frumos ca o stea lângă ceea ce de valoare. Banii, eu zic să nu-i sărim, banii mulți să-i mulțim. Nașa te-a ținut în brațe și în biserică a promis să-ți fie ca a doua mamă și prietenă la drum întins. Să o iubești tot restul vieții și să te gândești la ea care binele ți-l vrea. Dar ar mai fi un strașnic har, că dacă va fi sărutit, destinul îi va fi împlinit. Care, zi odată, ne mai ții mult în suspans. Implorați-mă, Ne implorăm! cedez. Să aibă o inteligență care să-i fie mamă cerească și cu ea lumea să o cucerească. Vesel, mereu să fii, cu al tău zâmbet să aduci multe bucurii. Asta mi-a plăcut. Pe bunici tu să iubești, că ei o să-ți spună povești. Ei te alintă cel mai mult, chiar dacă ai crescut. Iar când mare ai să crești, tu să nu te ferești ca pe ei să îngrijești. Noroc bun să ai în viață și tu din greșeli învață. Îți ursesc doar zile bune, să iubești, să fii iubit și să trăiești împlinit. Prietenii să nu îți lipsească, orice ar fi să te iubească. Mintea vieții luminată, să ai inima curată, să ai parte de noroc și curaj în orice loc. Să nu știi ce-i suferința,
să-ți îndeplinești dorința, să fii sincer și curat și la inimă bogat. Mai ascultă-ne puțin, ce-ți vom spune acum îndată, tu să nu uiți niciodată. Îngerii să te iubească, Stelele să te păzească, Răul să răcolești, doar noroc să întâlnești. dormi în pace copilaș, că mama îți va cânta să ai vise bune cu îngeri și zâne. culcă-te, puiuțule, că dorm toate apele, fă așa arămă de mătase al mămicii pui de casă. Îți închide ochișorii, că ea bine te-a împășat, te-a culcat, te-a legănat. Și să-i crești mărișor, Să-i fii scump și bunișor, Să-i fii mamei de ajutor. am venit să-ți urzi. Învață de la ape să ai statornic drum, învață de la flăcări că toate sunt numai scrum. Învață de la umbră să treci și să veghezi, învață de la stâncă cum neclintit să șezi. Învață de la soare cum trebuie să apui, învață de la vântul ce adie pe poteci, cum trebuie prin lume de liniștit să treci. Salută pe Georgiana. Învață de la nufăr să fii mereu. Acum a intrat. Învață de la ape să nu dai înapoi. Învață de la umbră să fii smerit ca ea. Învață de la stâncă să îndui furtuna grea. Învață de la soare ca vremea să-ți cunoști. Învață de la stele că în cer sunt multe oști. Învață de la greier când singur ești să cânți, învață de la lună să nu te înspăimânți, învață de la vultur când umerii sunt grei și du-te la furnică să vezi povara ei. Învață de la floare să fii gingaș ca ea, învață de la miel să ai blândețea sa. Învață de la păsări să fii mereu în zbor, învață de la toate că totul-i trecător. Ia seama, fior jertfei, prin lumea în care treci, să înveți din tot ce pierde, cum să trăiești în veci. Noi la voi azi am venit. Mulțumim că ne-ați primit. Vă lăsăm cu bucurie, viața bună să vă fie. Și, toată zi, la loc ne-am întâlnit. Să vă meargă totul ca pe roate, că doar suntem Zis că să te faci.
Nașii, vă rog frumos.